Bună dimineața! Vă prezint astăzi cantina Udi, care se află în Vurvuru. Cantina este administrată de o simpatică familie de greci care vă fac să vă simțiți ca acasă. De ce Udi Cantina? Pentru că pe lângă sandvișurile cu panceta, lucanico, sugiucachi, suflaki, pui și porc, burger, hot dog și cartofi prăjiți, găsim și renumiții cocoreți, codosufli, făcuți la proțap și de asemenea pui la rotisor. Toate mâncărurile prezentate pot fi acompaniate de un delicios tzatziki homemade. Toate aceste feluri de mâncare se pot comanda la farfurie sau sandwich. Cantina Udi dispune și de serviciu delivery în zona Vurvuru. Vreau să menționez, în această zonă, numai la cantina Udi, găsiți cocoreți, codosufli și pui la rotisor. Vă mulțumesc pentru vizionare. La revedere!